Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o tocăniță de pui, de pipote de pui și eu de pui. De pipote de pui. Dar nu știu, eu parcă aș face-o cu ceva lângă, știu că se mănâncă cu mămăligă sau cu pireu sau... Eu aș face-o cu... cum îi spune, cu paste ceva, să servim lângă. Dar nu aș face cu paste orzo, că am paste din ale orzo. Aș face-o cu paste din astea puțin mai mari. Eu acum astea le curăț, le-am spălat în nu știu câte ape, m-am mai uitat la ele, dar le tai așa felii. Că dacă le tai le fac cu paste, să fie mai mărunte. Am inimi foarte puține, dar nu contează. Așa, le tăiem așa în felii. Eu am avut aici jumătate de kil de pipote cu inimi. O să pun și ceapă și usturoi. Deci o să iasă... Văd că au fost foarte grăsuțe. Au fost faine. Uite, inimi nici n-am dat de inimi. Eu inimile tai așa în două, în trei. Le tai, nu le las întregi. Acum am mai făcut și cu ele tăiate, numai în jumătate. Dar parcă mai mult îmi plac așa, mai mărunte. Le spăl din nou iară bine. Și le las în apă rece să stea până o să curăț ceapa, o să se călească ceapa bine. Și se fac mai repede așa, să știți, dacă le tăiați așa felii. Și o să vă arăt că eu o să pun bulion de la mine. Dacă doriți, puneți bulion de casă sau puneți, cum îi spune, roșii. Roșii, ardei, dar eu pun bulionul ăla, că acolo am și roșii și ardei. Asta fac eu astăzi. Mâncare. Am zis tot tradițional, cu mămăligă, cu pireu. Hai să mai fac și cu altceva. Paste fac oricum. Vă zic eu. Că nu ne plac pastele. Este lume care nu mănâncă, dar noi mâncăm pastele. Apoi tot am făcut de porc, am zis că mai fac acum și de pui. Dacă ați văzut că am postat shawarma, a ieșit, să știți, foarte bun. Și rapid. Mai mult îți ia până le toci toate, castraveții, ceapa, roșiile, dar restul merge perfect. Așa, imediat îți gata cu ele. Acum v-am ținut aici cu mine. Dar mi-e drag să stau cu dumneavoastră. Eu m-aș bucura dacă m-ați pune cât mai multe întrebări. Ce nu vin clar la o rețetă. Că atunci îmi dau seama că totuși urmăriți rețetele. Și vă mulțumesc din suflet că îmi urmăriți rețetele și vă plac rețetele mele. Eu cred că sunt niște rețete simple, din ce avem pe acasă, nu fac chiar complicate. Mai fac eu așa dincolo, mai fac eu mâncarea lor. Nu am ce să fac, e mâncarea lor, știți? Uitați ce le-am gătat. Acum eu le pun în apă rece pe ele, să stea, ca să mai iasă sângele cum le-am tăiat, știți, și inimile și tot.
Au fost oricum curate astea, că altădată găseam, mai ales pipotele astea, da, zic bine, pipotele găseam murdare, dar au fost curate astea. Așa. Acum eu o să-mi am aici 3 cepe și un cățel de usturoi din asta mare. Eu n-am multe, uite că vă dau jos, n-am multe din astea, numai jumătate de kilogram, dar puteți să puneți cât mai multă ceapă, că ceapa face sosul ăla. Usturoiul ăsta cât e de mare începe să se strice. Așa, ceapa și roșie pun și albă. Ce mi-a venit la mână. Ajunge atâta ceapă că nu am multe din astea. Uite, m-am ținut acum cu mine aici să curățăm ceapa. Dar am zis și eu să mai fac și eu ca alții care stau când fac mâncare, stau de povești. Chit că mie nu-mi place mie îmi place să vă arăt rapid și la prăjitură ce fac. Să vedeți ce trebuie, nu să vorbi. Mie când mi-a zis doamna aia că vorbesc mult, mie direct m-a bufnit râsul, că eu chiar nu prea vorbesc. Da, na, fiecare scrie ce dorește. E bun și ăla ce-o scris. Cât o scris acolo, orice comentariu e binevenit. Acum tocăm ceapa, eu nu o toc chiar mărunt, că dacă vroiam să toc mărunt, o puneam în blenderul ăla sau în tocător și o făceam, nu mă chinuiam cu mâna, dar nu avem nevoie de ea chiar așa măruntă. Așa. Asta roșie am puțină ceapă, că atât am avut în grădină, dar să știți că e mai sănătoasă ca asta, vorbesc ca sănătate, ca să gătiți cu ceapa roșie. Usturoi, dacă mai vă trebuie, mai puteți să puneți și la final, dacă vă place mai mult. Așa. Bine. Nu prea pot cu cuțitul ăsta mare, dar îmi place că taie bine. Dar m-am obișnuit, am unul mai mic care cu ăla. Ok. Așa, deci nu mai tocăm. Atâta o lăsăm. Acum mă duc să-mi aduc ratița și vă arăt în continuare. Da, haideți să vă arăt. Acum punem ceapa. Așa, punem puțină sare. Asta mă enervează tigaia asta. Atâta mă place, dar mă enervează că e lungă coada. Și tot am zis că o duc ca să-mi taie coada și am uitat. Așa, călim bine. Tăiem și usturoiul. Am pus apa să fiarbă și pastele.
O să vă arăt ce paste fac. Așa. Punem și usturoiul să se călească aici. Dau și paragaz. Nu las mult să se călească, că nu vreau să nu ne fie bine la stomac. Vedeți cât sânge a ieșit din cum am tăiat inimile. Ce bine miroase! Pastele să fac din astea. Scoici. Din astea o să fac cu ele. Sper să fie atât de bune ca celelalte model. Punem puțină boia. Nu punem mult. Și în momentul ăsta punem și astea ca să nu se amărească boiaua. Uitați ce fain ales. Vedeți ce, dacă încercați rețeta mea, acum le las când astea se moaie, atunci pun bulion sau pastă de roșii. V-am zis, puteți, dacă puneți roșii proaspete și ardei, puteți să le puneți, să zic, lăsați astea să se prăjească puțin și după aia puneți. Eu acum o să pun puțină vegeta. Așa. Piper și restul o să punem mai la urmă. Condimentelor. O să ne iasă o tocăniță, adică o tocăniță, pot să-i spun. Super fain. Eu acum gata, nu mai le las să dinstuie. O să pun puțină apă ca să le las să se moaie. Vedeți? Nu pun multă, dar tot completez. Okay? Să lichide ceapa. Ok, pun capacul și revin. Haideți să ne uităm acum la apa pentru paste. Asta am vrut să zic. Apa pentru paste fierbe. Și eu nu pun multe. Cam jumătate de pachet. Pachetul are 400, deci cam 200 de grame. Atât. Nu pun multe. Ajunge atâta. O să pun sare. Să puneți sare, că pastele fără sare
Bă, n-au niciun gust. Așa, și ce mai pun eu aici? Un pic de ulei. Pun. Mai pun eu și la urmă, dar îmi place să pun și în apă. Haideți să vedem ce fac pipotele noastre. Ce bine arată. Ați văzut ce bine arată tocănița. Ele tot scad acum. Le lăsăm până să moaie. Vanici completați cu apă dacă scade și le lăsați până să moaie. Ok, revin. Să vă arăt pastele fiert, ce faine s-au făcut. Vezi? Așa, și acum eu le strecor și le spăl cu apă rece. Mă scuzați. Așa. Și le lăsăm acolo. Haideți să ne uităm la minunatele pipote. Să vedem dacă au început să se moaie. Acum punem sosul ăsta de roșii. Puneți cât vă place de mult. Dacă nu, puneți pastă de roșii. Deci nu trebuie să puneți sos cum am pus eu, sau puneți pastă, bulion, ce doriți. Acum o să gust eu, că astea și puțin picante. Deci să vedem. Eu sare nu mai pun, o să pun puțin piper. Trebuie să mă încarc asta. Da, acum o încarc. Că după aia uit. Așa. Că după aia uit să o încarc. Decât eu după aia o iau tot în fine, haideți că nu mai vă țin eu pentru... Și lăsăm în continuare să fiarbă. O să mai punem probabil la urmă și piper. Nu piper, usturoi. Deci sosul meu, eu tot am completat cu apă, să știți, pentru că sosul în continuu scade. Am completat cu apă mai. Acum am aici cam 50 de grame de smântână din asta de gătit. Nu pun mai multă. Atât. Dacă doriți, puteți să puneți și morcov, puteți să puneți ce doriți înăuntru. Pun praf de usturoi. Uitați ce fain sosul a ieșit. Și acum punem pastele înăuntru. Acum ele cam s-au înțepenit aici. Dar ne ajutăm le desfacem mai. Să vedeți ce bunătate, numai să încercați. Să vedeți ce bunătate iasă. Pastele oricum absorbe, de aia lăsați-le mai sosoase, de să fie mai mult sos, că ele absorbă. Ce bine miroase usturoi.
Asta e opțional. Puteți să nu puneți dacă nu doriți. Așa. Eu acum am să gust. Fără cuvinte. Dar ce vreau să pun eu aici, chili, că nu am pus. Să le facem puțin picante. Așa. Că atunci iasă faine. Deci, să luați paste cu încredere, eu vă arăt că am și barila o grămadă. Am toate, dar nu știu de ce astea mi le plac. Punem puțină verdeață. Puteți să puneți pătrunjel, puteți să puneți ce doriți. Așa. O să scoatem noi în farfurie. Pastele noastre sunt gata. Oprim focul. Și imediat scoatem în farfurie. Și vă arăt cu ce servim noi. Haideți să vă arăt castraveții mei de anul trecut. Așa zic eu, că de anul trecut. E aburit. Deci haideți să vedeți, și gogonea am pus aici și castraveți. Am văzut ce crocanti. Vezi că acum l-am pus. Ce bunătate! O să tai eu și o gogonea și castraveți. Nu tai mult, că nu știu cât mâncăm. Mai bine scot, mie îmi place să scot, să stea în zeama lor, că de-aia pun și la scoatem și câțiva morcovi. Așa. Eu totdeauna îi spăl puțin când îi scot, ca să nu fie chiar așa acri. Dar de-aia v-am zis că puteți cu încredere să încercați rețeta, că nu o să vă pară rău cât de fain ies. Sunt plini înăuntru, nu sunt goi. Uitați și gogonelele ce faine sunt. Uite, asta e și mai mare. Vezi? Că nu iasă goi înăuntru. Dacă faceți rețeta, n-are cum să vă iasă. Eu poate am uitat să vă spun, dar eu i-am lăsat cam vreo 2 ore în apă rece. I-am lăsat. Așa. Deci cu asta servim noi, cu castraveți murați. Servim noi masa. Hai să șterg asta, că am adus din magazia aia unde țin. Și să punem în farfurie. Eu servesc astea
pun în farfurii întinse, eu pun în farfurii din astea. Hai să punem mai și pipote. Și ăsta e meniul nostru de astăzi. Sper să încercați. Este foarte delicios. Hai să punem verdeață. Hai să punem toată ca să golim borcanul. Că nouă ne place verdeața multă. O să vă fac poză de jos, că arată mult mai bine. Arată. Să nu vă speriați că nu e multă verdeață. Vedeți că nici nu se vede. Hai să pun și o roșie, că eu nu pot să mănânc fără roșii. Am din astea mici. Sherry. Nu de alta, dar să fie farfuria mai colorată. Știți ce se bucură Costel așa când fac câte o farfurie faină și el o mănâncă. Așa de mult îi place. Ok, vă fac poză de jos să vedeți cât de bine arată. Și ăsta e rezultatul final. Uitați cât de bine arată de jos. Orice poză arată foarte bine așa făcută de jos ca de sus. Deci nu am cuvinte să vă spun cât de bune sunt. Vedeți? Uitați ce faine. Și cu pastele astea sunt foarte bune. Delicios. Noi vă mulțumim și sper să încercați această rețetă și castraveții, să încercați rețeta că sunt delicioși. Și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!